Vrăjitoarea sus pe casă. Uite, aici este o capelă, capela Sulnur. Și ajungem în centrul metropolei, unde vedem una din cele mai vechi biserici. Străzile sunt curate, ordonate, aranjate, se lucrează la ele, tot timpul sunt amenajate. Toată lumea în mașini și pe biciclete. Nu prea vezi oameni plimbându-se pe stradă, decât dacă stau la restaurant și mănâncă, atât. Cum vă spuneam și la unele din filmările mele, casele nu sunt drepte în Olanda, dar nu știu de ce. Uitați, casele sunt aplecate, ori în față, ori în spate. Flori, frumos, tot ordonat, aranjat. Case vechi, refăcute. Deci în Olanda e foarte rar să fac case noi. Astea vechi se moștenesc, se vând, se cumpără la unul la altul și lumea le întreține. Dacă vă uitați, sunt micuțe, strada a crescut, s-a ridicat în sus, s-a lăsat în jos.
mari, frumoase, sculpturi vechi, gotice, extraordinar frumos. Cărți pentru copii, deci la fiecare biserică aici în Olanda, mai nou, s-au format ca și la locuri unde poți să pui o carte și vine cineva, o ia, o citește, o pune la loc. Deci un gest foarte frumos pentru copii, oamenii pun cărți, vin, ei le citești. Care tot. New York. Extraordinar frumos. Extraordinar. Curățenie, ordine. E, și un steag suedez am văzut. Cineva din Suedia locuiește aici. Am auzit partea de intrare a bisericii. Biserica se numește Sfântul Martin din Zaltbommel. Foarte frumos. Ordine și curățenie. Biserica Sfântul Martin din Zaltbommel. Mașini de tot felul, Range Rover, Volvo, Volkswagen, BMW-uri.
restaurant 4x4. Restaurante mexicane. Ei, și am ajuns la unul din castelele vechi. Sunt pe strada Andere Richigen. Oh. Deci un vechi castel, stad, castel orașului. Castelul se numește Watten van Rosen. Deci acest castel, castelul Martin van Rosenhuis, este o casă din secolul al XIV-lea, al XVI-lea, în orașul olandez al Borneo. Clădirea monumentală
fost construită în jurul anului 1535, din ordinul celebrului Gherlander Martin van Rossum. Clădirea este decorată cu sculptură renascentistă. Aici este grădina castelului. Pompă de apă veche. Dinainte vremuri când citeam în cărți, am grădina castelului. Deci în grădina castelului, în ăsta e foarte mic. Dacă ajungi să te plimbi în castelul ăsta, pe grădina asta, nici n-ai unde să te pui, câțiva metri pătrați. Pare sau și mă gândesc cum era atunci când fetele sau băieții erau surgimniți de părinți în casele de astea mici, n-aveau unde să ducă. Flori. Flori de gheață. Miroase așa de frumos florile astea. Foarte frumos. Frumos, o țară monarhică, mică, Olanda, în care lucrează o grămadă de români. Din estul Europei sunt foarte mulți. Foarte, foarte mulți oameni vin la muncă aici. Ar vrea și România să fie din nou sistem monarhic.